Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. M-ați întrebat foarte multe despre pomi fructiferi și m-am decis să punctez prin 3 videoclipuri în care să vă răspund strict la întrebările dumneavoastră și să încerc să vă ofer informațiile cât mai corect, cât mai simplu, astfel încât să ne dăm seama tot ce avem nevoie despre cultura pomului fructifer. Și să începem cu prima întrebare a dumneavoastră, consider eu cea mai importantă: când anume plantăm pomii fructiferi? Primăvara sau toamna? Când este mai bine? Ei, la acest lucru o să răspundem azi, în acest videoclip, foarte pe scurt, astfel încât să ne dăm seama, sau cel puțin din punctul meu de vedere, când este mai bine să plantăm pomi. Eu vă spun în felul următor: pomii se pot planta în repausul vegetativ, atât toamna cât și primăvara, ba chiar și iarna, în momentul în care temperatura aerului, să spunem, nu scade sub 5-7 grade Celsius. Dar cel mai indicat ar fi lunile de toamnă, sfârșitul lui septembrie, începutul lui noiembrie și primăvara, martie-aprilie. Dar când este cel mai bine să-l plantăm? Ei, din punctul meu de vedere, și se pare că și din punctul de vedere al altor specialiști care sunt mult mai pregătiți decât mine, sezonul optim de plantare a pomului este toamna. De ce? Imediat argumentăm. Există un factor foarte important: rădăcina. Ei, în sezonul rece, rădăcina pomului se dezvoltă, chiar dacă în coronavirus nu vedem nicio mișcare. Astfel, dumneavoastră, în momentul în care plantați acest pom în sezonul rece, pe parcursul acelor luni de iarnă, ba chiar și în timpul iernii, când la fel temperatura aerului este una propice, aceste rădăcini vor crește, se vor dezvolta, se vor fixa în pământ și astfel pomul, când va ajunge primăvara, va fi pregătit pentru a se hrăni singur și a dezvolta coronament. Deci acesta pot să spun că este unul dintre factorii principali pentru care cel mai bine ar fi să plantăm acești pomi toamnă. Să spunem ceva și despre primăvară. Care ar fi problema primăvara dacă am plantat primăvara? Bineînțeles că mulți dintre ei se vor prinde și primăvara. Dar în momentul în care dumneavoastră, să spunem că faceți o plantare la sfârșitul lunii martie, rădăcinile acestui pom nu vor avea timp foarte mult să se fixeze în pământ, să se dezvoltă, să susțină pomul și mai ales în momentul în care, dacă avem o primăvară timpurie, pomul va încerca să plece în vegetație, se vor umfla mugurii și poate că rădăcina nu va putea efectiv să susțină tulpina și coronamentul. Asta despre primăvară, un dezavantaj al primăverii. Tot pentru faptul că l-am putea planta toamna, consider eu că rezerva de umiditate din sol, creată peste iarnă, știți că în sezonul rece se creează o anumită rezervă de umiditate în sol, totală, nu parțială, cum am venit să udăm pur și simplu un pom. Este mult mai mare și astfel pomul se va adapta acelei umidități și el va fi hrănit cât are nevoie, pentru că poate plantați acest pom undeva unde nu puteți dumneavoastră să-l udați. Ați spune, plantez primăvara și ud pom. Ce ar fi rău în asta? Nu este nimic rău și chiar vă sfătuiesc să faceți acest lucru. Dar trebuie să vă gândiți un singur lucru: în momentul în care dumneavoastră hrăniți pomul cu apă artificial, el va înțelege că are suficientă apă în pământ și nu va dezvolta rădăcina foarte puternic pentru a-și obține apa aceea pe cale naturală, pentru că el obține artificial de la dumneavoastră și mai târziu, în sezonul secetos, există posibilitatea ca pomul să se usuce. Deci, în concluzie, dragii mei, pe scurt, sper că v-am oferit informațiile necesare. Sunt simple, sunt logice, sunt demonstrate v-am spus, de alți oameni mult mai pregătiți decât mine. Eu sunt de părere că cel mai bine este să plantăm pomii toamna și consider că și dumneavoastră ar trebui să faceți la fel. Următorul videoclip vă aștept, unde o să detaliem foarte bine de unde ar trebui să ne procurăm pomii pe care îi plantăm. O altă întrebare de-a dumneavoastră consider eu că este foarte importantă. Acestea fiind spuse,
Sper că v-a plăcut acest material, să ne revedem cu bine la următorul videoclip și vă doresc tot binele din lume și multă, multă sănătate.